Binecuvântat să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Încercarea. N-am înțeles adesea de ce sunt încercare. Nu pricepeam, o Doamne, că-mi lucri la răbdare. Tu mă sfărmai, Iisuse, ca pe un ciorchin de struguri, să storci un vin curat și astfel să te bucuri. N-am înțeles atunci, în foc și disperare, căci neîncercat în viață nu poți avea valoare. Căci aurul nu-i aur de nu rezistă în foc, nici cel care cârtește nu-i pocăit deloc. N-am înțeles că viața e un parfum frumos, se simte mult mai tare în omul credincios. Atunci când scumpa soră sau scumpii noștri frați sunt ca trandafirii, din nou iarăși presați. Nu cunoșteam ce înseamnă durerea sau amarul. Când îmi mergea prea bine, nu cunoșteam calvarul. Însă acum, o Doamne, căzutul mi-au iar sorții, ca să pășesc eu însumi prin valea umbrei morții. Nu știu cât încercarea va cere de la mine, dar știu că mă va face să semăn mult cu tine. Iar dacă este greu, nu cad de oboseală, mă întăresc lăuntric, chiar de mă trec pe afară. E viața noastră scurtă și tare trecătoare, iar diavolul dorește mai mult să ne doboare, ca să cârtești, să murmuri atunci când ești la greu, să nu te asemeni, frate, soră, deloc cu Dumnezeu. De azi ești încercat. Tu, prieten, soră, frate, nu fă deloc păcate, nu murmura deloc când focul arde tare, căci iată izbăvirea și ea curând apare. N-am înțeles atunci ce rol are încercarea, dar astăzi știu, cunosc, mi-a mai crescut răbdarea, acum cunosc mai bine de ce Tu m-ai zdrobit. O Doamne, știu acum a Te sluji smerit. Nu voi mai plânge astăzi cu plânsul de atunci căzut în deznădejde, căci greul Tu mi-l duci, Tu în porța mea povară cu mâna Ta de fier și mă ajuți să ajung până la Tine în cer. Îți mulțumesc, o Doamne, de tot ce Tu mi-ai dat din clipa când, o Doamne, prin greu m-ai învățat. Cărarea cea curată ce duce în veșnicii, ce-i prea ades cu lacrimi și uneori cu spini. Îți mulțumesc, Iisuse, că singur nu mă lași și ești cu mine la fiecare pas. Cu Tine pe cărare drumul nu-mi pare greu și știu că voi ajunge în cer la Dumnezeu. Amin.